Bine ați venit la Povestea din Pod, un podcast despre cultură vie, oameni care inspiră și conversații care dau sens lumii în care trăim. Vor fi aici voci puternice și sensibile, artiști care nu doar creează, ci și provoacă, influenceri de idei, păstrători de memorie și constructori de viitor. Gândit ca un spațiu de dialog sincer, Povestea din Pod își propune să aducă față în față generații, stiluri și perspective. Este un spațiu în care tradițiile sunt repovestite cu vocabularul prezentului, iar arta devine limbaj comun între lumi care altfel nu s-ar fi întâlnit. Întrebăm, ascultăm, ne și contrazicem uneori, dar mereu cu deschidere și curajul de a învăța unii de la alții. Fiecare episod aduce în prim plan un invitat din zona creativă a regiunii DKMT, artiști, curatori, promotori culturali, oameni care modelează spațiul cultural local, fie prin inovație, fie prin păstrarea vie a tradițiilor. Vorbim de asemenea și despre patrimoniu, expresie personală, educație artistică și tot ce se află dincolo de produsul final. Procesul, parcursul, omul din spatele operei. În acest episod avem bucuria de a sta de vorbă cu Raluca și Adrian Stanca, artiști pasionați de muzica populară și păstrători ai tradiției românești care transformă fiecare interpretare într-o punte între prezent și trecut. Originar dintr-o zonă bogată în folclor, cu un parcurs adânc ancorat în muzică și în rădăcinile culturale ale României, Raluca și Adrian au studiat și explorat cu pasiune meșteșugul cântecului popular, reușind să aducă o notă proaspătă și personală unui univers ancestral. Performanțele lor sunt experiențe vii în care autenticitatea, emoția și respectul pentru tradiție se întâlnesc, iar fiecare interpretare devine o invitație de a redescoperi frumusețea și profunzimea folclorului românesc. Astăzi discutăm despre drumul lor artistic, despre rădăcini, inspirație și provocarea de a păstra vie o moștenire culturală într-o lume aflată mereu în mișcare, dar și despre momentele în care muzica devine punte între oameni și amintiri. Rămâneți cu noi, începem! Le spun așadar bun venit invitațiilor mei, Adrian și Raluca Stanca. Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră de a purta acest dialog prin care încercăm să înțelegem cum reușește arta tradițională să-și păstreze sufletul, spiritul viu într-o lume tot mai aplecată spre bucurii efemere. Și acum vreau să și începem, să nu lungim vorba, nu-i așa? Așa este. Să-i dăm drumul. Adrian, cum simți că tradiția mai respiră astăzi, într-o lume atât de grăbită? Maria, tradiția încă respiră prin oamenii care o iubesc și o duc mai departe. Și nu sunt puțini, chiar dacă ritmul vieții este tot mai alert. Mi se pare tehnologia și un bun venit în tradiție, dar pe de o parte o trage în jos. Și o trage cam în jos. Aici mă refer la spectacolele care se dădeau înainte în sălile de spectacole și venea lumea, de nu mai aveau locuri în sală. Acum este cam greu, pentru că lumea are la dispoziție internetul, are Facebook-ul, TikTok-ul, toate rețelele astea de socializare, unde găsesc orice pe aceste rețele. Este destul de greu să aduci lumea la un spectacol, și aici mă refer la un spectacol plătit cu bilete cumpărate, pentru că atunci când e gratis, toată lumea vine. Putem vorbi despre o suprasaturație
în lumea muzicală? Lumea e suprasaturată, e prea multă muzică? Nu știu dacă putem vorbi chiar de o suprasaturație, dar chiar este multă muzică. Chiar este multă muzică. Sunt atâtea canale de televiziune de specialitate care dau muzică populară. Sunt atâtea evenimente organizate în fiecare comună. Și aici mă refer numai la noi în Banat. Pentru că la noi în Banat era înainte tradiționala rugă bănățană. Acum cam peste tot în țară se face ruga. Zilele comunei, zilele orașului, deci parcă un pic prea mult. Un pic prea mult. Da, acum pentru că ai amintit și de internet, de rețele de socializare, ce ne-am face oare dacă ar dispărea întru totul? Ar fi o idee bună să le lăsăm la o parte? Gândind la rece, este o modalitate foarte bună de a ne promova. Da, nu cred că ar fi o idee bună să dispară aceste rețele, pentru că, așa cum am spus, sunt și benefice și pentru artiști, dar și pentru lumea care iubește muzica sau folclorul. Un artist mai ușor ajunge să se promoveze pe aceste rețele de socializare în comparație cu anii dinainte de 89, atunci când era o singură televiziune, când nu aveai unde să te promovezi, era televiziunea română și nu avea acces da, oricine. Exact. Vreau să întrebăm și pe Raluca. Raluca, bun venit în cadrul dialogului nostru despre tradiție, modernitate, despre tot ce se întâmplă astăzi în cântecul popular. Ție cum ți se pare acest dialog între vechi și nou, între a rămâne în picioare sau a lăsa un pic mai moale tot ce se întâmplă pe rețelele de socializare vis-a-vis de muzică? Vis-a-vis de muzică, mi se pare că rețelele astea de socializare, cum a spus și tata, într-adevăr, au beneficii pentru că te poți promova singur. Nu mai e nevoie să mergi la televiziune, la București sau în alt oraș. Într-adevăr, e benefic și atâta timp cât interpretul și solistul păstrează originalitatea și nu întrece bunul simț. Până la urmă o decență. E binevenită în tot. Așa este. Cred că e bine. Și Maria, știi cum pe rețelele astea de socializare te poți face cum vrei. Ești tânăr, da, frumos. Tânăr, slab, cu ochii albaștri sau verzi. Și când mergi să dai ochii cu lumea. Este proba like-ului. Da. Îți spune că l-așteaptă pe respectivul și tu ești în fața lui. Exact, da. Da, o lume grăbită, o lume care pune uneori accent pe lucruri nejustificate, dar eu cred că până la urmă se va cerne grâul de neghină și va ieși la liman adevărata valoare. Dintotdeauna valorile au ieșit la suprafață, pentru că și înainte au fost mulți interpreți care nu au răzbit timpului, n-au putut n-au trecut proba timpului. Și asta... Și-a spus cuvântul. Bineînțeles. Raluca, vreau să revin și la tine și cred că ți s-a mai adresat această întrebare, dar vreau să știu cum s-a modificat în ani. Cât de greu atârnă numele pe umerii tăi? Să știi că ai un nume cu rezonanță, iată un tată lângă tine care a făcut performanță. Este o greutate sau un plus valoare? Este și greu și ușor, ca să zic așa. De ce este simplu și ușor? Pentru că lumea deja ne cunoaște, mă cunoaște, fiind fiica lui Adrian Stanca, dar este greu când vine vorba de muzică, când vorbim despre muzică, pentru că lumea are așteptări mult mai mari
și ne compară cu el, vorbesc și de mine și de Oana, de sora mea, ne compară cu el care are 35 de ani de carieră în spate. Se spune mulți înainte. Mulțumesc. Cu cei de generația voastră. generația și de vârsta noastră. Da. Deci este și cu plusuri și cu minusuri. Ca în orice. Și revenim din nou la tine, Adi. Este pentru generațiile tinere o ancoră sau mai degrabă o povară? Vorbim despre tradiție. O consideri o ancoră sau un lucru care se face cu greutate? Pentru cei care o înțeleg, este o ancoră și un sprijin, nu o povară. Cei care iubesc tradițiile și care le simt, care s-au născut acolo în mijlocul tradițiilor la sat și le înțeleg, este o ancoră și un sprijin. Și o bucurie de a le duce mai departe. Normal. Cum ți se pare că s-au schimbat de-a lungul anilor? Sensul s-a adaptat de la simplu obicei la un simbol al identității și al rădăcinilor noastre. Și dacă tot vorbim de influențe, ai crescut într-o familie unde muzica era prezentă mai mereu. Cum te-a influențat acest lucru? M-a format, cântecul a fost școala mea. Mi-a dat voce, ritm și o legătură puternică cu rădăcinile. Am crescut într-o familie simplă, de oameni simpli, de la țară. Tatălui meu îi plăcea să cânte în tinerețe, cu toate că nu a reușit să facă carieră, dar îi plăcea foarte mult să cânte. Fratele meu cel mare, Cristi, cânta la acordeon și apoi eram copii și seara mai venea taică-miu cu prieteni acasă la o bere, la o țuică și ne punea să le cântăm. Cristi cu acordeonul și eu cu vocea. Voce, da. Și iată că acasă ne-am făcut ucenicia. Ce atmosferă frumoasă! Asta pe care ne-o descrii din copilărie. Ce ai învățat din această atmosferă? Ce ți-a rămas în suflet? Trăind la sat, am învățat să ascult oamenii, să prețuiesc poveștile lor și bucuria din lucrurile simple. Oare așa iau naștere și cântecele tale? Bineînțeles, la început am creat eu cântece, am mai cules de prin satele din împrejurimi, dar mai apoi am apelat la textieri, pentru că a venit moda textierilor, cel puțin la noi aici în Banat, și am avut bucuria de a lucra cu unii dintre cei mai mari textieri din Banat, Simeon Țeicu, Adrian Drăgan de la Buziaș, doamna Dorina Șovre de la Caransebeș și mai tânărul Andrei Brănaș. Minunat! Oameni de la care ai învățat cu siguranță, cred că ai deprins și tu unele dintre tainele scrierii textelor și aș vrea să te întreb dacă există o rețetă, dacă ai descoperit rețeta perfectă de a crea un text care să ajungă direct la sufletul oamenilor. Există o astfel de rețetă? Nu știu dacă există o astfel de rețetă. Să nu vorbim doar de text, poate și de linie melodică, de cântec în sine. Da, linia melodică trebuie să se îmbine perfect cu textul. Nu totdeauna ce le place nouă, Place și celor care cântăm, le place și oamenilor. Pentru că, până la urmă, publicul este acela care dă girul unui șlagăr. Cum se simte un artist care culege atât de frumos roadele muncii sale, după ani și ani, iată, uitându-te în spate, regăsește atâtea piese care au ajuns la sufletul oamenilor? Maria, este o bucurie să vezi că oamenii îți ascultă piesele sau când aud piesele încep să aplaude, înseamnă sau să cânte odată cu sau tine. să cânte odată cu mine, înseamnă că munca mea nu a fost zadarnică.
Mă bucur să regăsesc la tine acea dragoste originală pentru folclor, pentru tradiție, pentru cântec. Cum ai reușit sau cum ai încercat să transmiți aceeași dragoste, iată, și fiicelor tale care, nu întâmplător, îți calcă pe urme? Păi nu am încercat. Trăind într-o atmosferă de familie unde se asculta doar muzică populară, eu cântam toată ziua, îți dai seama că nu puteau să îndrăgească, nu puteau să îndrăgească alt gen de muzică. Niciodată nu le-am forțat încă de mici, le-am lăsat să văd dacă au atragere ele pentru muzica populară și în urmă cu câțiva ani, când am înregistrat un album, am vrut să înregistrez o melodie cu Raluca. Era micuță, nu mai știu, 6 ani sau cât ai avut? Cam așa, 5-6 ani am vrut să înregistreze pentru mine, pentru sufletul meu, o melodie, iar producătorul, când a văzut cum a ieșit melodia, a avut ideea de a pune pe album această melodie cu Raluca. Și aceștia au fost primii pași ai Ralucei? Exact. Minunat. Vreau să-mi spui dacă există un loc în Banat unde sufletul tău vibrează altfel, un loc pe care îl porți mereu în inimă și, nu știu, de ce nu un loc în care să te simți mereu acasă? Da, satul copilăriei mele, la Hiteaș. La Hâciș. La Hâciș. Acolo simt că inima se întoarce de fiecare dată. Întotdeauna când merg la Hiteaș, simt așa o liniște sufletească. De multe ori merg pe uliță și stau și mă uit câți oameni am cunoscut în fiecare casă care nu mai sunt printre noi acum. Oricum, îmi aduce o liniște interioară extraordinară. Știi ce îmi vine în minte acum? Îmi vin versurile unui cântec foarte drag mie, unui cântec al tău: s-or dus vremurile bune și toți anii mei dejune. Da. Și-or lăsat în urma lor numai dor și dor și dor. Cred că asta simți când te întorci acasă. Da, așa este, dar de fiecare dată mă duc cu inima deschisă, pentru că încă o mai am pe maică mea, care știu că de fiecare dată mă așteaptă acasă. Te așteaptă în poartă. Da. Să-ți trăiască, să o țină Dumnezeu sănătoasă. Mulțumesc. Și cât mai multă vreme, pentru că atât cât părinții mai trăiesc, noi simțim copii. Că mai suntem copii. Așa este. Și vreau să ne întoarcem la Raluca acum și să ne îndreptăm atenția spre dragostea de cântec, care ți-a insuflat-o tatăl tău încă din copilărie, și să ne spui unde se situează cântatul în viața ta. Este deja o meserie? Este la granița dintre job și pasiune? Cum îl simți? Este deja o meserie, după cum știți, sunt și profesor de canto la Școala de Arte. Este o pasiune de-a mea și o fac cu bucurie, cu sufletul deschis și o trăiesc ca pe o bucurie, nu ca pe o obligație. Îmi place ceea ce fac. Cum te-ai defini prin prisma acestor meserii ale tale, atât ca profesor cât și ca interpret? Ești mai întâi profesor și apoi interpret, sau cum vezi această legătură? Cum au venit ele în viața ta? Cred că înainte de toate sunt om, iar mai apoi profesor și interpret. Cum te-a împlinit această meserie de a fi dascăl? Este o mare responsabilitate. Cum ai primit-o, cum ai privit-o și cum te-a definit? Este o bucurie pentru mine să împărtășesc cu elevii mei ceea ce știu eu, cunoștințele mele, pentru că mi-a plăcut copiii, mi-a plăcut să învăț, să învățăm împreună, de multe ori să știi că și eu învăț de la ei și este o bucurie, îmi place ceea ce fac.
Asta se vede și mai ales când vezi că ai și rezultate cu acești copii pe care îi modelezi, cu siguranță imboldul de a merge mai departe e o vine de la bucurie sine. mare, să știi, când vezi un elev, un copil care ți-a fost elev, că a ajuns pe scenă să cânte într-un spectacol de prestigiu. E o bucurie, pentru că se vede că ceea ce ai sădit crește. Dă roade. Dă roade, exact. Revenim la cealaltă meserie de a fi interpret și vreau să-mi spui care este prima amintire muzicală care te face să zâmbești. Prima amintire care mă face să zâmbesc este aceea când eram mică, mă urcam pe măsuța de cafea și dădeam spectacol împreună cu Oana, cu sora mea. Una era prezentatoarea, cealaltă cântăreața. Ce frumos! Dar avem multe amintiri frumoase. Un fel de amintiri din copilărie, dar personalizate cumva. Așa este și mi-aduc acum aminte o fază tare faină. Eram la un spectacol, nu știu ce era, rugă, spectacol, și ne-am pregătit de acasă, am învățat 2 piese să le cântăm împreună. Am ajuns pe scenă, prima piesă a ieșit perfect, după care a doua piesă, din cauza emoțiilor, eu, Oana fiind mai mică, eu am fost cea care a dat tonul, baza. O improvizată, Raluca, nu? A doua piesă, da, am început să-mi improvizez de emoții, n-am mai știut. Oricum, să știi că textul mi-a ieșit, adică... Per total a fost Rima a fost bună. Da. Și Oana la un moment dat se uita așa la mine, așa mirată, speriată de ceea ce spun, de ceea ce cânt. Dar ai scos-o la capăt, nu? Am scos-o, da. Nu m-am oprit. Rămân plăcut impresionată să observ că toate amintirile tale sunt împreună cu Oana. Ce diferență este între voi? 4 ani și jumătate. Dar cred că încă sunteți de nedespărțit. Chiar suntem de nedespărțit și doresc tuturor fraților din lumea asta să crească cum am crescut noi și să fie cum am fost noi și suntem. Suntem foarte apropiate. Adi, care este secretul unei astfel de relații între surori? Pentru că ai avut o contribuție, ați avut o contribuție și voi ca și părinți. Păi, nu știu dacă există vreun secret. Cred eu că nu am făcut diferențe niciodată între ele ca să simtă una că... Să fie invidioasă sau... Da. Nu, niciodată nu am făcut diferență și așa e felul lor de a fi. Și pentru că spui asta, îmi aduc aminte că atunci când Raluca s-a născut, tu ai făcut un cântec pentru ea. Doamne, codru ai inverzit, Da. pe mine mai fericit. Să știi că ascultam cu mare entuziasm melodiile tale pe casetă atunci și consider că au rămas nemuritoare. Cred că alea sunt cântecele care te definesc cu adevărat, niște texte extraordinare. Așa este, dar și când s-a născut Oana, am Asta vreau să spun. făcut un cântec: ce poți mai mult să iubești decât copiii și ai crești, ei îți mai dă preț pe lume, că să-i tăi și îți poartă nume. Ceva cu acum am 2 fece ca icoane din părece, deci... Tu ai marcat fiecare etapă din viața Bineînțeles. lor cu un cântec. Îmi aduc aminte că eu am și lăcrimat când ascultam un cântec atunci când ai simțit că fetele pleacă din casă, că se mărită, Da. că se umple casa de lume. Cântecul acela l-am făcut când s-a măritat Raluca prima dată și vreau să-ți spun că nici eu nu puteam să-l cânt de prima dată, Sunt convinsă. doar după ce l-am citit de multe ori până când Până m-am s-a obișnuit cu el. așezat așa, s-a bătătorit pe suflet. Ce stai singur, tată, pe club lângă poartă, da. Și acum îți vine să lăcrimezi, nu? Un cântec extraordinar de frumos. Eu cred că Dumnezeu ne-a dat acest dar să ne putem exprima și durerile și bucuriile și suntem privilegiați că putem face asta. Ar trebui să mulțumim cu recunoștință în fiecare zi pentru acest dar extraordinar. Pentru că restul oamenilor cred că le înmagazinează în ei, mai ales cei care nu se știu exterioriza.
Așa este, cred că este cel mai mare dar care ni l-ar fi putut da Dumnezeu, pentru că dacă sunt necăjit, parcă când mai cu foc, Cu mai patos. cu patimă, Da. poți să-ți exprimi prin cântec Să plângi și să râzi în același timp. exact, și să râzi în același timp. Tocmai Și lumea să nu simte ce ai în Exact. suflet. Tocmai ai dat definiția cântecului în viața ta. Asta reprezintă, nu-i așa? Modalitatea în care tu te exprimi cel mai bine. Da, prin cântec. Minunat! Raluca, și să revenim acum la faptul că tu lucrezi atât de mult cu tinerii și place atât de mult acest lucru. Cum are muzica populară forța în prezent de a le mai stârni emoția? Ce îi atrage, ce îi ține departe? Păi, cred că îi atrage, în primul rând, nu știu, povestea, textul cântecului, mai ales dacă au și simțit-o sau au trăit-o, cred că asta îi atrage. Iar dacă vorbim de ce îi ține departe, să zic așa, chestia asta așa cu tradiția fiind puțin demodată, în ghilimele. Da. Probabil așa o privesc așa tinerii. o consideră unii, dar sunt convinsă că nu toți Gândesc așa, da. Și tu ești tânără și destul de apropiată ca vârstă de ei. Cum reușești să te impui? Cum le captezi atenția? Păi, în primul rând, ne împrietenim. La început ne împrietenim. Deci ăsta e secretul, să ăsta e devii secretul, prietena da. lor. Sunt prietenă cu ei, dar când vine vorba de lucruri serioase și de muncă, lăsăm puțin prietenia la o parte. Deveniți serioși? Devenim serioși și ne facem treaba cum trebuie. Ca profesor de canto dăruit, care trăiește ceea ce face, cum simți sau ce simți în momentul în care un elev simte puterea aflată în vocea lui și își descoperă vocea până la urmă? E o bucurie imensă să știi că și să vezi cum prinde viață ceea ce ai sădit tu în decursul anilor. E o bucurie și o mare satisfacție. Dar cred că este și o provocare în același timp. Adevărat, este și o provocare să lași să fie el însuși, trebuie, dar totodată să-i arăți drumul corect spre tradiție și e fain să fii și modern, dar trebuie să nu uităm rădăcinile. Exact. Pentru că dacă stăm așa și ne gândim puțin la un eveniment privat, nu cântăm doar melodii ce sunt în trend. Exact. Mai cântăm și un brân pe 7, mai vechi, poate chiar îți cere lumea. Până la urmă de acolo pleacă treaba adevărată, nu, Adi? Da, păi n-ai văzut dimineața când se adună pătimașii? Ce le trebuie? Doine, cântece din asta vechi, nu? Exact. Care a fost cel mai important sfat pe care l-ai primit de la Adi? Să fii om. Oriunde merge, să fii om și să lase loc de bună ziua pe unde trece. Asta am vrut să zic, să lași loc de bună ziua. Cel mai prețios. Da. Și cred că să fii tu. Că până la urmă, publicul de astăzi mi se pare foarte educat și foarte deștept. Și autenticitatea, cred că dacă spun că vinde cel mai bine, e un pic dur. Ajunge cel mai repede la sufletul omului. Să fii autentic, să fii tu, pentru că omul simte. Exact. Așa e. Revenim la ce faci tu la Școala Populară de Arte. Cum recunoști un glas cu adevărat bun și predestinat folclorului? Primul lucru, îl simți când începe să cânte, îl simți că e talentat. Poate nici nu este conștient de talentul lui. Posibil. Îți dai seama imediat când e un talent în fața ta și deschide gura și începe să cânte. Când sunetul vine cu emoție, cu sinceritate, când vine transmite. natural. Exact. Îți dai seama de un glas bun
Nu să-ți cânte 3-4 melodii, după o strofă, după câteva fraze, îți dai seama. Se face piele de găină. Bineînțeles. Așa e. Dacă toți suntem aici, ce crezi despre întâlnirea dintre... Ce credeți despre întâlnirea dintre tradiție și tehnologie, modernitate? Tradiția se poate adapta fără să-și pierdă sufletul. Ne putem adapta la zilele în care trăim, dar important e să-ți păstrezi rădăcinile și să nu uiți de unde ai plecat. Cum am spus mai devreme, aduce și bine, Și dar și mai puțin bine tehnologia. Că parcă este un rău necesar astăzi. Dar, așa cum ați spus, dacă păstrăm limitele, e totul perfect. Totul așa. Limita bunului simț, da, așa e. Revenim la a fi om, la a avea Da. bun simț, la a avea limite. Poate un cântec popular să trăiască autentic și pe TikTok sau pe Spotify? Da, dacă este interpretat cu emoție, cu respect pentru cântec, de ce să nu? Sunt atâtea profiluri cu folclor autentic sau cu cântece autentice. De ce să nu trăiască? Dar totuși trebuie adus și în fața publicului live. Dar ce facem atunci când îmbrăcămintea nu e cea mai adecvată? Aici o dăm în bară, cred eu, rău de tot în ultima perioadă. Da, am văzut și eu în ultima vreme atâtea costume stilizate. Care, din nou, dacă nu respectă niște limite de bun simț și de bun gust, parcă merg prea departe. S-a mers deja cam prea departe, dar, cum am spus, publicul o să cearnă, și timpul o să cearnă totul. Raluca, tu valoarea. Cum vezi? Tu cum vezi devierea asta de la costumul tradițional atât de frumos, iată, al vostru de pustă, al nostru de munte, care s-a păstrat decenii, ani și ani la rând, atât de frumos. A mai fost devieri de la purtarea lui în formă lungă, s-a mai scurtat între timp, dar chiar să venim cu atâtea modificări, mie mi se pare un pic prea mult. Tu ce crezi? Nu știu ce să zic, eu nu sunt adeptă la... Ai purta ceea ce se poartă astăzi? Nu cred. Drept dovadă nici nu port, pentru că noi avem o colecție destul de mare de costume populare și îmi place când merg în fața publicului la un spectacol, la o rugă, să fiu îmbrăcată în costum popular. Poate câteodată mai se îmbracă și ele stilizate așa, dar de bun simț, cu o fustă neagră și cu ie sau... Cu bun simț. Da. Cred că până la urmă bunul simț în asta constă, da, exact. În primul rând. Și este nevoie de el peste tot. Și în cântat și în felul în care îmbrăcăm și purtăm costumul popular, pentru că nimeni nu cred că e absurd să-ți dorești să fii îmbrăcat tot în costume de cânepă, de... Nu mergem până acolo. Dar s-a denaturat un pic. Decența a fost lăsată deoparte. Da. Această discuție ar putea continua la nesfârșit. Nu vrem să supărăm pe nimeni. Nu, nici nu supărăm până la urmă, doar spunem niște păreri pertinente cu care sunt convinsă că cei care ne ascultă și ne privesc sunt de acord. Pentru că noi nu subliniem decât că este nevoie de decență și de bun simț și de anumite limite în tot și toate. Pentru că dacă ești acolo în cărți, cum s-ar zice, nu cred că are cineva de comentat. Da. Drept dovadă, și cei care privesc s-au cam răsculat în ultima perioadă și cam lovesc destul de tare și de asemenea nu ne pică bine când primim astfel de ofense. Da, doar că cei care poartă asemenea, mă gândesc că își asumă ceea ce poartă și într-adevăr și eu am văzut câteva comentarii puțin deplasate. Dar atunci când ești în fața oamenilor. Adi, vreau să revenim la tine, să ne spui ce crezi că trebuie să facem
ca societate, ca neam, pentru ca muzica românească în general și muzica autentică în particular să nu se piardă, să nu-și piardă strălucirea, să nu-și piardă valoarea, să rămână în picioare? Eu sunt mai optimist de felul meu și nu cred că se va pierde dacă o promovăm constant și să fim mândri de rădăcinile noastre. Adică în muzică au venit transformări, multe transformări, dar nu prea poți să transformi un soroc sau un brâu de munte sau o doină să o transformi în așa fel încât să nu mai semene sau să fie denaturată. Exact. Da, se pot face transformări la cântecele cu influență sârbească, la ardelenele sârbești, la ascultările sârbești, dar la cântecele tradiționale ce poți să faci? Așa că Mărie Paleșurace, tot Mărie Paleșurace o să rămână, cât e Carașul de Mare, tot așa o să rămână, frumoasă vecina noastră, la fel. Avem cântece care... De cine ține această grijă? Nu știu, ar trebui să se învețe în familie, la școală, sau ține de artistul în sine? De toți. Artiștii o cântă, familia o trăiește, școala o transmite. Minunat răspuns. Fiecare are partea lui, contribuția lui. Bine, normal. Ai văzut inițiative care ți-au dat încredere în acest sens? Da, festivalurile de folclor, cercurile de tineret care pun accent pe autenticitate și pe păstrarea folclorului. Acum, dacă pe Raluca am tot întrebat-o, i-am pus diverse întrebări, atât în calitatea ei de profesor cât și de interpret, ne raportăm și la tine, Adi, ca director al Casei de Cultură din Buziaș. Cum reușești să aduci folclorul, tradiția, să o aduci și să o păstrezi în fața comunității? Organizăm evenimente, ateliere și spectacole care fac folclorul viu pentru oameni. Avem un ansamblu la Casa de Cultură, la Buziaș, ansamblu Izvorașul, unde avem copii de la 6-7 ani, grupe de 6-7 ani care vin la dansuri să învețe să danseze, să învețe să cânte și deja urcă pe scenă. Acum ne-a vorbit managerul sau artistul Adrian Stanca. Ce este mai greu, să fii manager sau artist? Și cum departajezi aceste două meserii? Sunt provocări diferite. Ca director trebuie să creezi cadru în care artistul poate străluci. Trebuie să creezi acel cadru în care artistul să se simte bine, să se simtă pus în valoare. Iar ca și artist, trebuie să mă pun eu în valoare, să dau tot cea mai bună. Ce consideri că are un rol mai important sau, nu știu, un rol care să aducă un aport mai mare? Evenimentele locale sau festivalurile de amploare? Ambele sunt importante, dar evenimentele locale construiesc comunitatea zi de zi. Și festivalurile sunt foarte benefice, dar evenimentele astea care sunt locale angrenezi comunitatea locală. Îmi place mie să spun tot timpul că Măria sa cântecul face punte peste oameni, peste lumi. Cred că leagă comunitatea mai mult, nu-i așa? Dintotdeauna a legat cântecul comunitatea. Prinzându-se în horă, parcă se leagă sufletele unele de altele.
Vorbim atât de frumos despre cântec și pe bună dreptate, pentru că joacă un rol important în viețile voastre, v-au format ca și familie și vă leagă pe scenă de cele mai multe ori. Dacă ați putea cânta un singur cântec pentru tot restul vieții de acum încolo, care ar fi acesta? Greu de spus, pentru că mie chiar îmi plac toate cântecele mele care le-am înregistrat și le-am creat. Greu de spus, n-aș putea să spun anume un cântec. Probabil lumea se gândește că merg vara la cusut, cu toate că eu nu am fost niciodată la coasă. Nu cred asta. În viața mea nu am fost, Nu că cred. m-am mai jucat Și eu nici cu în Raluca la coasa, fân? că am tăiat iarba când s-au bruscălanii, când au fost Asta mai e altceva, mari. nu, dar să fii o zâcosaș. Da, de unde? N-am fost niciodată. În viața mea n-a fost. Dar vreau să spun că a fost la sapă. Pun la sapă. La E sapă am altceva. fost. Da. Da. Atunci trebuia să scrii când merg vara la săpat. Da. Nu, dar uite, vezi, la început mie chiar nu m-am regăsit în cântecul acesta. Oare cum a luat naștere atunci? Lumea așa a considerat și l-a făcut șlagăr, de fapt, lumea, pentru că a fost iubit de public. Cântecul acesta mi l-a creat Simeon Țeicu, cu ani în urmă. Da, știu că este foarte vechi. Dar se cântă și astăzi la fel de mult. Așa A este. trecut proba timpului. Da, a trecut de mult proba timpului și mă bucur că este iubit și cântat și de alți colegi. Vezi, lumea, publicul decide care devine șlagăr, care cântec devine șlagăr. Publicul te ridică, publicul te coboară. Dintotdeauna. Da, de aia spunem de cele mai multe ori că ne închinăm în fața publicului, pentru că el este cel care decide, care simte cel mai bine, cel care ia pulsul la cald. Și oricât am crede noi că un cântec sau altul, sau un solist, sau un artist este cel care ar trebui să iasă în față, nu este așa. Până la urmă, publicul are propriul plan pe care îl urmează așa cu sfințenie. Da, pentru că am mai văzut și alte promovări așa forțate, agresive. Și dimpotrivă, artiști foarte înzestrați de la Dumnezeu, cu voce, cu har, cu tot care ce nu au vrei. fost așa de promovați Exact. și au ieșit în față. Da. Raluca, revenim și la tine cu această întrebare. Am aflat de la Adi ce cântecar cânta toată viața sau nu am aflat? Ne-a spus mai multe, ne-a dus pe această cale, dar tu, Raluca, ce cântec ai cântat de acum încolo pentru tot restul vieții? Wow, ce întrebare mi-ai pus, Maria! Nu știu să-ți spun în momentul de față ce cântec, dar pot să-ți spun că un cântec care îmi stârnește emoție și mi-aduce aminte de copilărie, e primul meu cântec care l-am învățat, e Zorii să varsă, al lui Petrică Moise. Ce frumos! Dar nu știu dacă l-aș cânta toată viața de acum înainte. Deci nu am un cântec preferat, să zic că l-aș cânta de acum înainte doar pe ăsta, dar Zorii se varsă chiar e primul meu cântec care l-am învățat. Da. Și dacă vorbim despre cântece dragi, despre artiști dragi, iată, ce artist te-a inspirat încă din copilărie? Păi, bineînțeles, tata, care a fost... Mentor. Exact, mentorul nostru, dar au fost și alții, mai mulți artiști. Trebuie să dau nume? Cum dorești tu? Nu pot să dau un nume, pentru că vreau să-ți spun că de la fiecare interpret am luat ceva care îmi place, care mi-a stârnit atenția. Să zic Nicoleta Voica, Petrică Moise. Titanii muzicii populare bănețene. Cu siguranță fiecare dintre cei pe care i-ai numit a lăsat acolo o amprentă foarte importantă în sufletele noastre și pentru că vorbim despre autenticitate, despre folclor, cu siguranță ei definesc într-un mod absolut extraordinar tot ceea ce ține de tradiția bănețeană. Și dacă mergem mai departe la Achim Nica, la toți predecesorii cântecului popular,
au sfințit și au definit atât de bine limitele sau granițele folclorului bănățean, încât rămân în sufletul nostru pentru totdeauna. Nu-i așa, Adi? Așa este. Am avut mari artiști care ne-au făcut să fim mândri că suntem bănățeni. Mariana Drăghicescu, Chimnica, cum spunea Iosif Ciocloda, Petrică Moise, Nicoleta Voica, sunt artiști care întotdeauna când apăreau în fața publicului, electrizau publicul. Electrizau. Nouă, celor mai tineri, ne rămâne datoria și greumântul ăsta de a duce în spate ce au început ei, să continuăm și noi, să nu ne lăsăm mai prejos. Să nu ne abatem de la drumul acesta. Foarte important, la fel de important ca și conștientizarea acestui lucru. Dacă ești conștient că trebuie să faci ceva, cred că trebuie doar să-ți mai dorești. În rest, lucrul este ca și făcut. Dacă ai conștientizat că trebuie să duci mai departe un lucru atât de valoros, mai vine dorința și lucrul e ca și făcut. Eu cred că am conștientizat pentru că nu am încercat să mă abat de la drumul pe care am plecat. Dacă ar fi să o iei de la început, ai schimbat ceva? Nu. La fel. Deci a fost rețeta câștigătoare până la urmă. Uite că revenim la începuturi. Cânta folclor pentru că ăsta mă reprezintă și eu știu să-l reprezint cel mai bine. Nu mă reprezintă alte genuri de muzică, cu toate că poate pe la petreceri private mai cânt câte o ascultare, câte o adreană sârbească. Să fie diversitate în repertoriu. Dar vreau să spun că până cât a trăit doamna Marioara Murărescu, nu am avut curaj să înregistrez o melodie sârbească. Iată cât respect. Da, am avut respect pentru ce am învățat de la dânsa, dar trebuie totuși să ne adaptăm și cerințelor actuale ale publicului. Categoric. Din nou, dacă păstrăm acele limite de bună cuvință, este totul perfect. Pentru că am vorbit atât de mult despre trecut, despre prezent, cu bune, cu rele, așa cum se prezintă el, cum vedeți viitorul muzicii populare? Cum vedeți cântecul peste 20 de ani? Atâta timp cât sunt tineri care îndrăgesc cântecul popular și folclorul, nu numai bănățean, folclorul românesc, eu zic că nu se va pierde. Probabil transformări o să fie, dar așa cum spuneam mai devreme, ce se transformă la o doină sau la Mărie Poale Șurace. Deci tot folclorul o să rămână și încă este ascultat de tineri la evenimente. Chiar dacă tinerii mai ascultă și alt gen de muzică, este normal. Din totdeauna au fost ascultate și alte genuri la petreceri, dar folclorul a rămas folclor. Adi, tu ne-ai spus încă de la început că ești optimist. Iată, ți-ai păstrat optimismul până la final și sperăm noi că și încă 20 de ani va rămâne în picioare. Cu siguranță o să mi-l păstrez și o să vedeți că așa o să fie. Să ai gura aurită. Tu, Raluca, ce zici? Cântecul peste 20 de ani, unde o să fie? Cu siguranță, cum a zis și tata, muzica populară nu va dispărea, pentru că sunt tineri care vin, sunt tineri talentați, următoarele generații cu siguranță și alții vor îndrăgi această meserie și nu va dispărea niciodată. Eram eu copil când se cântau manele, primăvara pomii înfloresc, manele vechi, nu? Care se cântau. Se cântă și astăzi. Au evoluat manelele, se cântă în alt sens, da, dar folclorul tot folclor a rămas. Că bine zici. Uite, nu m-am gândit la asta. Având în vedere că este sfârșit de sezon, cum a fost sezonul muzical? Cum a fost acest an?
A fost destul de bun. Am avut evenimente, spectacole. Sperăm și la anul să fie tot așa. Și planuri de viitor, ce ne așteaptă? Ce ne pregătiți? Poate duete, poate trio vocale împreună cu Oana sau separat? Am pregătit deja un trio vocal pentru că cele care le-am avut până acum nu mai voiau să le cânte pentru că nu mai sunt de actualitate, da. Textul și am înregistrat o melodie împreună cu Oana și Raluca și, bineînțeles, am vrut să marcăm evenimentul cel mai frumos din familia noastră, venirea Selenei în familie. Și acum ne-ai obișnuit, Adi, da. Nu? Într-un cântec în duet cu Raluca. Pe care urmează să-l și filmăm. Minunat, abia l-așteptăm. Acuș o să înregistrez ceva cu nepoțica. Să dea Dumnezeu, sperăm, pentru că îi place muzica. Îi place muzica. Când aude muzică, joacă într-una. Nici nu se putea. Nu contează dacă se trezește din somn. Când s-a trezit din somn și... Deja ai pe ritm. Da, e muzică, începe și dansează. Este prea devreme să ne dăm seama dacă are voce pentru cântat sau nu, dar eu sper. Ritm în ea are. Da. Are. Nici nu se poate, pentru că este în ADN-ul ei cântecul și nu cred că se poate altfel. Din părinți, din bunici, iată, care iubesc cântecul și au trăit în acest fel, nu se poate să iasă altceva. O să îți trimitem și ție la Radio Timișoara cântecele ce le-am imprimat să le dăruiești ascultătorilor. Le așteptăm cu drag. Să știi că și radioascultătorii, pe cât sunt de tradiționaliști și de conservatori, pe atât de repede și cu atâta drag îmbrățișează și noul. Iubesc noutățile muzicale și într-un final, așa cum spuneam, le cern. Cele care nu sunt potrivite se cern ele. Dar ale tale, ale voastre, să știi că au rămas în topul preferințelor, semn că linia tradițională pe care ai păstrat-o, pe care ați păstrat-o împreună, este cea adevărată și cea care rămâne peste ani și ani. Dintotdeauna o să rămână ce e de valoare. Așa este. De mare valoare a fost și dialogul dintre noi. Vă mulțumesc pentru aceste clipe minunate, pentru dezvăluirile făcute, pentru toate poveștile aflate în spatele cântecelor, poveștile de viață, de ce nu, depănări din amintiri din copilărie cu tine, Raluca. Am petrecut atât de frumos și sunt convinsă că și cei care ne-au urmărit sunt de aceeași părere. Vă dorim ca toate planurile de viitor să se desfășoare așa cum este cel mai bine pentru voi, publicul să le îmbrățișeze cu drag, iar drumul cântecului să vi se dezvăluie la fel de luminos și de plăcut ca și până acum. Doamne, mulțumim!